Bună seara, bine ne-am regăsit la dilemele zilei, când liderii de partid strigă adunarea, șefii instituțiilor publice fug precum potârnichiile, vorba din popor, să strige prezent, să spună prezent, pentru că dă bine acolo la partid. S-a întâmplat și astăzi când la București a avut loc o întâlnire cu mult timp înainte anunțată, trâmbițată pe multe canale media de către liderii PSD-știlor, ca cei din județul Gorj, membrii de partid, dar și șefi de instituții în același timp, să plece spre capitală. Nu i-a interesat că pe aici nu au rămas foarte mulți oameni, nu i-a interesat că sunt cetățeni care au probleme. O să încercăm să aflăm în această seară de ce sunt mai importante adunările de partid decât atribuțiile de serviciu și decât problemele cetățenilor care plătesc lefurile unor domni șefi de instituții, dar membrii de partid în același timp, pentru că așa este la noi regula, nu poți să ajungi într-un post, într-o funcție, dacă nu ești susținut de cine trebuie. O să discutăm și despre cum încearcă unii lideri politici să-și acopere incompatibilitățile și mă refer aici la doi dintre membrii de seamă ai PSD Gorj, președintele Consiliului Județean Ion Călinoiu și primarul municipiului Târgu Jiu Florin Cârciumaru. Cei doi au făcut parte din AGA a unei societăți comerciale la care acționare erau instituțiile pe care le conduceau dumnealor. O stare de incompatibilitate, însă o să vedem imediat cum se apără cei doi, nu personal, pentru că dumnealor nu au vrut să riște și să dea pe gură ceva ce ulterior ar putea fi combătut, ci prin vocile unor subalterni, foarte atenți la imaginea șefilor. Îi rog pe colegii mei să pregătească materialul numărul 2. Între timp eu o să vă prezint invitații în această seară în studio cu care o să discutăm cele două subiecte, dar și altele. Domnul Victor Banța de la Partidul Național Liberal, adică din USL, adică de la putere. Bună seara, domnule Banța! Bună seara de la tuturor. Putere, da? Sunteți de la Bună putere. Seara tuturor! Bună seara! Și domnul Dan Vulceanu, de la Partidul Democrat Liberal, din opoziție. Dumneavoastră Sigur, sunteți în opoziție, da? În opoziție. Da. Aș vrea, domnilor, să vă arăt înainte de toate un material. Ieri, dumneavoastră, domnule Vulceanu, la o conferință de presă, ați făcut publice niște documente pe care le-ați obținut, bănuiesc, oficial, pentru că și instituțiile de la care le-ați obținut au anumite conduceri și ele susținute politic, pentru că, spuneam, asta este regula la noi, la români, din care reieșea că cei doi lideri despre care la care făceam referire mai devreme, lideri ai Partidului Social Democrat din județul Gorj, ar fi fost într-o oareșcare situație de incompatibilitate. Dumneavoastră ați făcut publice, spuneam, acele documente. Colegii mei le vor arăta între timp. O să vedem însă cum s-au scuzat aceștia sau cum au fost scuzați aceștia de către subalternii dumnealor. Haideți să vedem mai întâi materialul ca să putem discuta apoi pe marginea lui. Nu a făcut publice ieri documente eliberate de Registrul Comerțului care arată că cei doi șefi PSD, Ion Călinoiu și Florin Cârciumaru, s-au aflat în incompatibilitate, aceștia făcând parte din AGA Societății Furnizoare de Apă și Canal din județ. Din documentele pe care ni le-a pus la dispoziție Oficiul Registrului Comerțului Gorj, domnul Călinoiu și domnul Cârciumaru se află în stare de incompatibilitate. Deci domnul Călinoiu este reprezentantul Consiliului Județean sau a fost reprezentantul Consiliului Județean în AGA la APA Regio, iar domnul Cârciumaru, reprezentantul primăriei Târgu Jiu, în AGA la APA Regio.
Călinoiu și Cârciumaru nu au catadixit să răspundă personal acuzelor. Purtătorul de cuvânt al Consiliului Județean a simțit însă nevoia să se erijeze în apărătorul personal al șefului. Oana Paloș, plătită să reprezinte instituția în relațiile publice, a făcut pe avocatul personal al lui Ion Călinoiu, susținând că șeful nici usturoi n-a mâncat, nici gura nu-i miroase. Președintele Consiliului Județean Gorj, Ion Călinoiu, nu face parte la ora actuală din niciun for de conducere, nici din adunarea generală a acționarilor, nici din Consiliul de administrație al societății Aparegiu. Viceprimarul municipiului Târgu Jiu susține și el că șeful de la primărie, Florin Cârciumaru, nu a încălcat legea privind situațiile de incompatibilitate. Cred că trebuia să se documenteze mult mai bine decât a făcut-o, întrucât atât domnul primar Florin Cârciumaru, cât și domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Călinoiu, au fost împuterniciți să semneze actul de înființare a acestei societăți. În niciun caz nu au făcut parte din Consiliul de Administrație sau din Adunarea Generală a Acționarilor. Societatea Aparegiu a fost înființată în 2006, Ion Călinoiu și Florin Cârciumaru fiind membri ai Adunării Generale a Acționarilor, în același timp având funcții de conducere în instituțiile care asigurau finanțarea firmei. Da, acesta a fost materialul. Ați văzut, a ieșit totuși cineva public, pentru că ieri, când dumneavoastră ați făcut publice acele documente, nimeni nu a vrut să vorbească sub pretextul că persoanele acuzate sunt plecate din localitate. Erau într-adevăr duse din localitate, dar astăzi s-au răzgândit unii dintre subordonați și iată, le-au luat apărarea. Domnule Vâlceanu, cum stau de fapt lucrurile? Eu vreau să vă spun că, din punctul de vedere, au luat apărarea destul de neconvingător sau nici ei prea hotărâți. Pentru că documentele pe care le-am prezentat atunci, le-am și acum cu mine. Și o să vi le mai prezint o dată, în caz că... Na, am dorit să le vedeți. Acesta, vreau să vă spun că este dosarul Aparegio. Am făcut pentru... Colegii mei au și ei imagini, da. Rog să le ruleze. Am făcut o solicitare, mai multe solicitări la Registrul Comerțului pentru mai multe societăți comerciale înființate în județul Gorj, la care sunt acționarii consiliile locale sau Consiliul Județean. Până în prezent, când mergeam și făceam solicitare pentru a lua certificat constatator de la Registrul Comerțului, în certificatul constatator ne dădeau și reprezentantul Consiliului Local în AGA. După aceea, când am cerut la Aparegio, lucrurile s-au schimbat. Ne-au dat acționarii, adică fiecare consiliu local care face parte din AGA la Aparegio, dar reprezentanții nu mai erau. Deci, dânșii își făceau datoria, ne dădeau acționariatul, dar fără reprezentantul din partea societății. Și atunci am fost nevoiți, pentru că noi aveam anumite informații, tot obținut oficial, din monitorul oficial partea a patra, că acolo există incompatibilități atât la nivelul președintelui Consiliului Județean, cât și la nivelul primarului municipiului Târgu Jiu, și o să vedeți că sunt și alții. Și am fost nevoiți, vă spuneam, să cerem dosarul Aparegiului integralitate, așa cum prevede legea. Am primit dosarul, sper că toate documentele care sunt în dosarul Aparegiului al Registrului Comerțului să ne fi fost date. Eu cred că ne-au fost date. Și acum o să vă prezint ce am... Ce am constatat? Am actul constitutiv al Aparegio, hotărârile fiecărui consiliu local sau și a Consiliului Județean și declarațiile pe proprie răspundere ale reprezentanților din partea fiecărui consiliu local și a Consiliului Județean. Puteți da vreo hotărârea ca să o arăt și hotărârea la cameră? Consiliului Județean, exact. Da? Asta. Una dintre ele. Asta e. Hai să începem cu Consiliul Județean. Sigur. Unde e ce hotărâre? În 16/8/2006. Da. Continuați, vă rog. Bun. O să am nevoie de hotărâre după ce terminați dumneavoastră cu ea, pentru că o să vedeți că a fost o hotărâre, sau probabil cei care au făcut-o nu s-au gândit la momentul la care au făcut-o că îl vor pune în stare de incompatibilitate pe domnul Călinoiu și o să vă și arăt după aceea cum se apără dânsii. Vă rog. La articolul 2 în hotărâre se spune că se aprobă actul constitutiv al Aparegio în forma prevăzută la hotărâre, adică acest act constitutiv pe care l-am și făcut public și pe care l-ați arătat și dumneavoastră pe ecran, cu domnul Călinoiu, reprezentant al Consiliului Județean. Uitați, domnul Banța, să puteți verifica Consiliul Județean cu sediu în, reprezentat de Ion Călinoiu,
Da? Și împuternicit prin hotărârea numărului. Numărul. Aceasta, pe care o am eu. Bun. După aceea se împuternicește la alt articol domnul Colinoiu să semneze actul constitutiv, pe care l-a și semnat. Bun. Bun. Și se mai împuternicește domnul Bengescu Cristian, ca reprezentant al județului în adunarea generală a acționarilor. Un consilier județean. Eu când am văzut prima dată hotărârea, am spus, domnule, la o primă viziune așa, domnul Călinoiu nu are o stare de incompatibilitate pentru că e domnul... Dar a semnat actul, dar a semnat actul constitutiv și este delegat care să fie este acolo. Domnul Bengescu. Corect. Bun. Dar, ulterior, în momentul când am luat dosarul la verificat, am văzut un lucru. Ca să faci parte dintr-o AGA, Consiliul de Administrație sau să fii cenzor la o societate comercială, trebuie să dai o declarație pe propria răspundere la notar când îndeplinești condițiile prevăzute de lege. Domnul Bengescu n-a dat nicio declarație. În schimb, a dat-o domnul Călinoiu. Aceasta este. Și pe care o aveți și dumneavoastră. Da, o să apară și ea în imagini, această declarație. Sau? Nu, o avem, o au colegii deci, mei. Deci, practic, articolul 3, care ne vedeți acum. Articolul 3 din acea hotărâre de Consiliu Județean, în care se împotrânce și domnul Bengescu Cristian, n-a fost niciodată dus la îndeplinire. În schimb, a fost articolul 2 dus la îndeplinire, prin care se aprobă actul constitutiv în forma prevăzută. Adică cu domnul Călinoiu reprezentant al județului și, pentru că era reprezentantul județului, a și dat declarație pe proprie răspundere ca să poată să fie reprezentant al județului și să poată să facă parte din AGA. La domnul Crăciumaru, pentru că l-am văzut și pe domnul Aurel Popescu, spunând că n-a fost niciodată în stare de incompatibilitate. Haideți să vă arăt. Dar n-ar fi trebuit să fie și o hotărâre a Consiliului Județean prin care domnul Călinoiu să fie puternicit reprezentant în AGA? Păi era. Era cu domnul care? Nu. Era. Ia uitați. Se aprobă actul constitutiv al apărăgii în forma prevăzută în anexa. Adică ăsta. Cu domnul Călinoiu, special împuternicit. Nu? Deci, Consiliul Județean a aprobat actul constitutiv al apărăgii în forma asta. Cu domnul pentru Călinoiu... Constitutiv. Nu pentru actul constitutiv. Deci, atunci s-a constituit apărăgiu, da? Da. Domnul Călinoiu a fost desemnat, nu știu pentru ce, în acest scop. Păi, care-i scopul? Uitați-vă, județul Gorj, ăștia sunt acționarii, da? Da. Județul Gorj, prin Consiliul Județean, reprezentat de Ion Călinoiu, special împuternicit în acest scop. Dar de la data când domnul Călinoiu a semnat, conform actelor, da, actul constitutiv, da, până la a intra în incompatibilitate, nu știu, după lege, cred că avea 10 sau 15 zile la dispoziție, corect, dacă... Corect. A făcut parte din AGA sau din corect, alt act, din altă structură, să se retragă din ea. Corect. Nu știm asta. Corect. Ba știu. Și vă arăt monitorul oficial partea a patra din 2008, nu din 2006, când se fac modificări la Registrul Comerțului, la actul constitutiv și apare tot domnul Călinoiu. Da, în deci, fine, practic, acum... fără această declarație a domnului Bengescu, dânsul nu putea să fie... reprezentantul Consiliului Județean. În momentul în care domnul Călinoiu a dat-o și s-au dus și la Registrul Comerțului cu actul constitutiv, în care reiese că domnul Călinoiu reprezintă Consiliul Județean în AGA, dânsul a fost trecut conform a legii. A confirmat prin sigur, declarația sigur, a fost pe care a dat-o legii, faptul că dumnealui este reprezentantul Consiliului Județean sigur, în AGA de la și de ce e nevoie aparegi de așa ceva? Și de ce e nevoie de așa ceva? Pentru că și eu și domnul Banța suntem consilieri. Să spunem mâine că noi hotărâm să punem un Consiliu Județean într-o anumită AGA. Că putem să facem lucrul ăsta. Dar eu n-am de unde să prin lege. Dar eu n-am de unde. Consilier. Corect, și votăm lucrul ăsta. Da. Dar n-am de unde să știu că omul ăla poate îndeplini și poate nu îndeplinește condițiile. Eu îl votez. Da, asta rămâne declarația pe propria corect răspundere și celelalte corect demersuri corect care verifică corect dacă bun îndeplinește sau nu. La primăria Târgu Jiu, vă spuneam că o să vă arăt și acolo hotărârea. Spunea domnul viceprimar că n-a fost niciodată incompatibil domnul Crăciumaru. Ia citiți dumneavoastră, asta e hotărârea, este dată în 28.08.2006. Citiți dumneavoastră articolul 4. Articolul 5. Se împuternicește domnul Cârciumaru ca reprezentant al municipiului Târgu Jiu în AGA. Ca reprezentant în AGA. Acesta e actul constitutiv. Cine e trecut din da, partea municipiului Târgu Jiu? Să o arătăm municipiul și pe Târgu Jiu la prin Consiliul Local... Așa, reprezentant de Florin Cârciumaru, special împuternicit prin
Hotărârea HCL 28, da. Da? Da. Bun. Și domnul Florin Cârciumaru, la fel ca și domnul Călinoiu, pentru că era absolut necesar să se întâmple asta, are și declarație pe propria răspundere la notar că îndeplinește condițiile. Păi da, dar nu spune aici că îndeplinesc condițiile. Deci aici totuși sunt niște omisiuni. Care sunt omisiuni? În ambele declarații pe propria răspundere autentificate, da, la un notar public, spune așa: drept pentru care dau prezenta, fiindu-mi necesară pentru înființarea SECER Aparegiu S.A. Atât. Nu spune ca eu să fac parte dintr-o structură de management, nu, participativ, de sau din structura acționariatului. Nu. Și vă mai arăt și de ce. Aceste... Două secunde, vă rog, da, pentru că îl avem pe fir și pe domnul Popescu, pe domnul Aurel Popescu, viceprimarul municipiului Târgu Jiu. Bună seara, dacă ne auziți. Salut, bună seara. Noi nu avem aici sunet, nu auzim ce spune domnul Popescu, da? Abia acum. Spuneți-mi, vă rog, astăzi dumneavoastră ați declarat, ne-ați declarat că domnul primar Florin Cârciumaru nu s-a aflat într-o stare de incompatibilitate, deși domnii de la PDL asta susțin cu dovezi de la Registrul Comerțului. Numele domnului primar Florin Cârciumaru apare în hotărârea de înființare de la momentul respectiv, cred că este 2006, da, anul 2006, și declarații pe proprie răspundere ale domnului Cârciumaru și, și a domnului Călinoiu, care confirmă faptul că, într-adevăr, dumnealor au fost delegați să reprezinte instituțiile pe care le și conduceau în AGA. Deci atât domnul Florin Cârciumaru, cât și domnul Ion Călinoiu au fost, într-adevăr, împuterniciți de către Consiliul Județean și de către Consiliul Local să semneze actul de înființare a SECE Aparegiu S.A. Este operatorul regional pentru apă canal la nivel de regiune. Din partea Consiliului Local, din câte știu eu, reprezentantul primăriei municipiului Târgu Jiu este domnul Grigore Jianu. Este vorba de directorul juridic de la primăria municipiului Târgu Jiu, domnul Grigore Jianu. În niciun caz nu este reprezentant al primăriei Târgu Jiu, domnul primar Florin Cârciumaru. Deci, într-adevăr, a fost domnul Florin Cârciumaru împuternicit de către, de către Consiliul Local să semneze actul de înființare al SECE Aparegiu S.A. ca și operator regional. Și ulterior, spuneți dumneavoastră, s-a făcut acea schimbare? Adică a fost înlocuit domnul Cârciumaru cu altcineva din primărie? Nu, domnul, deci domnul viceprimar Florin Cârciumaru spune că nu a făcut parte. Puternicit să semneze mai departe din partea Consiliului, din partea primăriei municipiului Târgu Jiu, Consiliul Local a împuternicit pe domnul Gianu Grigore ca și reprezentant al primăriei în AGA Aparegiu S.A. Știți când anume a fost datată respectiva împuternicire? Nu pot. Ar putea fi, ar fi putut fi făcută, eu știu, în urmă cu o săptămână, în urmă cu o lună. Nu. Și starea de incompatibilitate a domnului primar Cârciumaru să se mențină până la data la care s-a făcut modificarea. Nu, este exclus. Domnul Gianu a fost imediat după înființarea Aparegiu S.A. a fost desemnat ca și reprezentant al primăriei municipiului Târgu Jiu și al Consiliului Local în adunarea generală a asociațiilor la Aparegiu S.A. Eu am o întrebare, pentru că aici văd o anumită dată, 2006, 28-08-2006 este data la care a fost parafată această hotărâre și din care reiese clar că, într-adevăr, domnul primar Florin Cârciumaru a fost împuternicit de primărie să semneze actul constitutiv de la Aparegiu Gorj S.A.
Noi nu avem un alt act care să demonstreze că domnul Florin Cârciumaru a fost înlocuit ulterior, pentru și că nici reprezentant timp... desemnat de consiliu. Trebuie să fie o hotărâre de consiliu local. Este, domnule, să citiți o probabil hotărâre. În baza 5. Unei hotărâri a fost desemnat. Nu cred că cineva și-a asumat un risc atât articolul de mare rog, să semneze 5. Un act oficial, să desemneze o persoană da, fără aici a avea este, toate clar. Formele dar, legale. Dar, repet, avea dreptul da, deci este o 10 zile la dispoziție. Foarte clară, foarte corectă. Deci, domnul primar Florin Cârciumaru a fost desemnat să semneze actul de înființare al acestui operator regional pentru apă canal. Domnul Gianu Grigore este împuternicitul să reprezinte Primăria Municipiului Târgu Jiu și Consiliul Local în adunarea generală a asociațiilor. Sunt două noțiuni distincte despre care... Diferența o facem și noi. Diferența o facem și noi, domnule viceprimar, dar ne interesează când a fost făcută a doua împuternicire, pentru că bănuiesc aceasta a rămas valabilă până la data la care s-ar fi operat cea de-a doua împuternicire a persoanei despre care vorbiți dumneavoastră. Noi nu avem alte documente. Bun, haideți, poate să, vă, așa haideți este. Să vă spun și eu care sunt punctele de vedere. Îmi pare rău, nu am de unde să știu exact data la care a fost împuternicit domnul Gianu Grigore ca și reprezentant în AGA APA Regiune SA. În acest moment nu pot să vă dau o altă informație. În momentul în care... Dar bănuiesc că sunt niște documente, nu s-au pierdut și sunt în arhiva primăriei. Bănuiesc că acele documente sunt arhivate în arhiva primăriei. Am fi vrut să auzim, vă mulțumim foarte mult. Am fi vrut să aflăm și punctele de vedere ale celor doi, însă niciunul dintre ei nu a răspuns la telefon, nici ieri, nici astăzi. Au treburi mult mai importante, adică treburi de partid. Nu sunt foarte importante problemele cetățenești, problemele omului de rând, ale gorjanului, respectiv ale târgujianului, atunci când te cheamă liderii la București să-i aplauzi, pentru că acolo are loc o adunare de partid, o mare adunare națională. Domnule Banța, ați văzut și dumneavoastră actele, ați auzit și punctul de vedere al domnului viceprimar. Nu avem decât un act din care reiese clar că domnul primar Cârciumaru a fost nominalizat, a fost împuternicit de primărie, bănuiesc în baza unei hotărâri de Consiliu Local, să facă parte din AGA, din acea adunare generală a acționarilor de la Societatea Comercială APA Regio. Ei bine, legea prevede clar că o astfel de situație este una de incompatibilitate, pentru că nu poți tu, ca și șef al unei instituții care finanțezi o astfel de societate comercială, să și atribui niște bani, să fii și în partea cealaltă să-i primești. Da, nu poți tu să centrezi, tu să dai cu cap. Exact. Este corect. Cam vreau asta, să fac cam așa câteva s-ar putea precizări, traduce. Vă rog. Dacă îmi dați voie. Să o luăm pe firul documentelor și al legii. Într-adevăr, în această hotărâre a Consiliului Local din 2006, domnul primar este reprezentant al municipiului Naga de la APA Regio fără doar și poate. Conform legii, în același timp, până să intre în starea de incompatibilitate, avea la dispoziție un termen legal, timp în care putea să-și dea demisia dintr-una din funcții, ori din Naga de la APA Regio, ori din funcția de primar. Din moment ce nu și-a dat din funcția de primar demisia, probabil că și-a dat-o din Naga de la APA Regio. Dacă domnul Cârciumaru a fost un minut în incompatibilitate, deci dacă și-a dat la timpul din lege plus un minut demisia, atunci a rămas în incompatibilitate, fie că e vorba de un minut, fie că e vorba de un an sau 10, tot incompatibilitate se numește. Dacă nu, nu. Pe de altă parte, legea 215, legea administrației publice locale, ne spune că primarul reprezintă comuna, orașul, unitatea administrativă, la fel cum președintele reprezintă județul, și la Registrul Comerțului, atunci când se constituie astfel de societăți comerciale, se solicită în mod expres ordonatorul principal de credite, primarul, că nu este altul, sau președintele județului, nu este altul. Și atunci,
Legea are o hibă, dar în același timp tot legea vine și cu soluția. Hiba este că nu poți tu, ca să fii în incompatibilitate, te duci și semnezi, dar în același timp îți dă voie termenul legal de 10 zile să te retragi. Nu știm dacă s-a retras sau nu. Aici este un semn de întrebare. Pe de altă parte, este vorba de faptul și că primarul este o funcție executivă. Noi, consilierii județeni, consilierii locali, aleșii locali care sunt în autoritățile deliberative, nu sunt funcții executive și pot face parte din astfel de structuri în societățile comerciale de pe lângă unitățile administrative. Primarul nu, pentru că el este executiv, pe bună dreptate, cum a spus și dumneavoastră, nu poate ca el să centreze, să dea cu capul. El să semneze bugetele, el să le aprobe, el să determine licitațiile, el să decide cine câștigă și cum se derulează contractele. Eu altceva vreau să vă întreb, domnilor. Încă de ieri a fost făcută publică această informație. În mod normal, pentru că așa ne-am obișnuit, am văzut că așa s-a întâmplat în ultimul timp, ieșeau oamenii care sunt acuzați de anumite lucruri și spuneau: nu, domnule, este o informație falsă, ăsta este adevărul. Ăsta este adevărul. Și dacă într-adevăr dacă există niște documente, de ce nu le scot oamenii aceștia să spună: domne, nu e adevărat, eu nu am fost incompatibil și nu sunt. Nu trebuie primarul, că n-are cum el să ducă să caute prin arhivă răspunzător de aceste acte. Are o armată acte. De oameni, sunt, credeți-mă. Exact. Bine, astăzi mai puțin, că unii dintre ei au plecat la București la adunarea generală. Nu, secretarul nu are treabă cu politica. Secretarul trebuie să iasă și să arate: uite, ăștia sunt actele, la data de ori a rămas în starea aceasta de incompatibilitate, ori a ieșit. Dar pe lângă secretar vreau să trag un semnal și atenția în același timp, că la data respectivă era o instituție a prefectului care verifică pentru legalitate toate aceste acte administrative în mod obligatoriu. Ar fi trebuit... La data la care a fost constituită această sigur societate, da, păi atunci nu era funcțională respectiva lege, domnule Banța. Cum să nu? Legea 161. Din 2003, nu e adevărat. A intrat de mult în... Deci vorbim de la 2006 încoace. Legea e din 2003. Era funcțională, iar instituția prefectului... Atunci mă întreb funcționarii, că nu prefectul. Prefectul nu are cum, nu trece pe la mâna prefectului fiecare act, și prefecții care se succed în decursul timpului au diverse funcții și meserii. Dar are un aparat de specialitate pe juridic, pe acte administrative, care verifică punct cu punct aceste hotărâri la mână. Mai ales unde e vorba de nu o știm miza dacă cineva mare, a verificat. Miza primarului municipiului. Da, noi nu știm dacă cineva a verificat sau nu, dacă ulterior altă persoană din cadrul primăriei a fost delegată să facă parte din adunarea aceasta generală a acționarilor de la societatea comercială respectivă. Cert este că nu ne putem juca atunci când vine vorba de banii publici. Nu putem să ne jucăm cu banii publici. Sunt bani care provin din cotizațiile oamenilor. Sunt bani care provin din taxe și impozite. Exact. Sunt bani care, pentru unii dintre cetățenii care se uită în această seară la noi, contează foarte mult. Chiar și acele sume care probabil pentru unii par foarte mici. Puțin, până la urmă, mă scuzați. Până la urmă, domnul Vârceanu i-au sesizat, primăria a ieșit, n-a ieșit, o să iasă, n-o să iasă cu documente. Până la urmă, e o instituție în țara asta care verifică toate acestea. Și acolo nu poți să minți. Agenția Națională de Integritate. Nu mă miră că de atunci până acum nu s-au făcut verificări. Pentru că în declarațiile de interese, mă gândesc că așa cum scrie ce scrie aici în hotărârea de Consiliul Local, ar fi trebuit să apară și declarația de interes. Nu știu. Rămâne de văzut. Da, rămâne de văzut, însă până va analiza anii, până va spune ce s-a întâmplat, dacă a fost și cât a fost cineva în stare de incompatibilitate, rămâne această întrebare. Pentru că în ultimul timp foarte multe persoane, foarte mulți aleși au fost dovediți în această stare a incompatibilității. Și spuneam, nu ne putem juca cu banii publici, pentru că sunt banii oamenilor și autoritățile publice sunt cele responsabile să cheltuiască într-un mod eficient și în folosul comunităților respectivii bani. De când suntem noi în acest Consiliu Județean, n-am, știe și domnul Vârceanu, domnul Călinoiu nu a făcut parte din ala, au fost desemnați consilieri.
Bun. Dar, nu cred că... Așa să spun și închei, asta e ultima frază. Nu cred că la nivelul lor, a domnului primar și a domnului președinte, să există atâta inconștiență încât să fi rămas în starea de incompatibilitate. Mai cu seamă că ai secretar, ai prefectură, ai alt aparat, ai multe alte instrumente de a verifica și de a-ți lua măsuri să nu te expui în acest fel. Sigur. Domnule Vâlceanu, vă rog. Da, în primul rând vreau să vă spun câteva aspecte. Aceste hotărâri sunt legale. N-avea ce să constate nici prefectura, nici secretarul primăriei. Ele sunt legale. Problema este una persoanei care face parte. Din... Ca formă este legală. Ea este legală. Deci ca formă. Puteai să-l, pui chiar și pe Florin Cârciumaru sau chiar și pe Ion Călinoiu. Nu e o problemă. Doar că ei în 15 zile trebuiau să și aleagă. 15? Nu știu 15 exact. Zile. Tema, nu. 15 zile, vă spun clar. Okay. Legea 161 îți prevăzute 15 zile să-ți alegi. Bun. Deci, ele sunt legale, hotărârile astea. Dar persoana în cauză are timp 15 zile să aleagă. Doi la mână. Nu m-ați auzit niciodată să spun că la momentul ăsta, și eu am văzut că asta e apărarea pe care și-au construit-o. Dom'le, nu sunt la momentul ăsta. Păi nici ne-am spus vreodată că sunt la momentul ăsta. Eu am spus că au fost și mai spun încă un lucru. Incompatibilitățile nu se prescriu. Niciodată. Exact. Deci eu, mai mult de atât, eu nu acuz pe nimeni de niciun fel de chestiune cu banii publici. Eu vreau să vă spun altceva, că nimeni nu e mai presus de lege. Dacă scrie în lege că ești incompatibil, ești incompatibil. Atât. Eu nu-i acuz de nimic de altceva, doar că sunt incompatibili. Dar... Și nu că au fost, că sunt și acum. Incompatibilitatea nu dispare. Atenție. Ai fost o perioadă. Starea nu mai... Starea, da, acum, dar incompatibilitatea nu dispare. Dar de asta am vrut să vă spun. Deci, din documentele pe care le avem în acest dosar, reiese foarte clar că la momentul în care această societate a fost înregistrată la Registrul Comerțului, Consiliul Local Târgu Jiu era reprezentat de Florin Cârciumaru, care și dă pe proprie răspundere declarație că îndeplinește condițiile prevăzute de lege pentru a face, parte din AGA, respectiva AGA. Și domnul Călinoiu, la fel și dânsul, dă declarație pe proprie răspundere că îndeplinește condițiile legale pentru a face parte din AGA. Ca să semnezi actul constitutiv, nu trebuie să dai declarație pe proprie răspundere. Atenție! Aceste declarații au fost date pentru că erau necesare înregistrării societății la Registrul Comerțului, okay, conform legii societăților comerciale. Chiar și așa puteau face parte acele 15 zile. De către membrii AGA, declarații... Dacă ești să înregistrezi așa, vă spune că după 15 zile... Declarații pe care trebuie să le dea membrii AGA. Membrii AGA? Exact. Orice membru AGA în țara asta, conform statutului... Nu. Declarații pe proprie răspundere, conform legii societăților comerciale, dau așa. Membrii AGA, membrii Consiliului de Administrație și cenzorii. Atât. Nu ea care semnează actul constitutiv. Și atunci ne punem adesea întrebarea de ce se întâmplă ce se întâmplă cu banii publici, de ce alocați cum sunt alocați și cheltuiți când după ureche. Cu documente și vii cu dovezi. Dom'le, în loc să-și construiești o apărare bazată pe argumente, încep să ataci persoana. Este, cred că, dacă dați-mi voie să vă spun, ultimul refugiu al ticălosului din politică, care în lipsă de argumente atacă persoana. Și asta, cum să vă spun, trebuie să dispară din politică, pentru că e urât. Eu nu i-am făcut vedeți, nici. Noi nu avem toate datele, domnul Vâlceanu. Domnul Banța, nu avem, v-am spus. Avem într-adevăr. Bun, aveți o tabletă. Nu există. Nu am văzut, că am căutat hotărârile de Consiliul Local, nu există. Nu, nu. Dar vă spun eu. Intrăm pe monitorul oficial, partea a patra, și vă arăt că în 2008, când s-a modificat statutul și au adăugat câteva coduri CAEN în plus, erau tot dânsii. Și păi da, puteau și tot prin aceeași metodă. Adică să fie 2 ani mai târziu. Da, deci trecuse 15 zile. Deci acolo există. Ce, despre ce vorbim? Puteau să fie împuterniciți tot să semneze modificarea de statut. Păi nu, dar apare la acționari. Nu vreau să ne apără. La acționari apar tot ei. Dacă deja fusese aliată o altă persoană. Dacă deja fusese nominalizată o altă persoană care să reprezinte primăria și să facă parte din AGA, de ce să vină altcineva care să semneze? Decât reprezentantul unit, conform legii 215, reprezentantul unității administrative are dreptul să semneze actul constitutiv
și, bineînțeles, orice modificare a acestuia. Domnul Banțar. Bine, poate la fel de bine să împuternicească, poate la fel de bine să împuternicească pe cineva să reprezinte. Facă. Nu. L-a semnat? Nu. Nu acceptă Registrul Comerțului. Deci există... Ca să faci parte din NAGA, da, trebuie să dai declarații pe propria răspundere. Asta e alt aspect. Eu vă dau dosarul dumneavoastră acum și vă rog să-mi căutați mie declarațiile a domnului Jianu sau a domnului Bengescu. Care asta ați căutat dumneavoastră. Eu vă cred, deci, haideți să fim serioși. Trebuie să, în momentul de față, trebuie să avem toate documentele. Deci vă spun că și dacă au ieșit, au ieșit târziu. Nu duci, nu înființezi firma și după 15 zile trebuie să schimbi, sau în termen de 15 zile schimbi reprezentanții. De ce nu au fost trecuți din start așa? Pentru că nu-ți permite legea. Pentru că nu-ți permite legea 215 nu permite. Domnul decât... Banța, nu e adevărat ce spuneți. Ba, da. Legea 215 și articolul care vă referiți la Comerțul. Știu. Nu e adevărat. Ziceți, dar la Registrul Comerțului acolo nu acceptă. Nu, dar trebuie să spunem să semneze actul constitutiv. Bun, una e să semneze actul constitutiv și alta să fie reprezentant. Dar trebuie să ai o împuternicire pentru asta din partea autorității deliberative. Corect. Și o ai, faci treaba aia. Corect. Și te retragi. Și la revedere. Nu, domnul Banța. Apoi numești nu un reprezentant. Nu aveți dreptate. De ce vă spun că nu aveți dreptate? Așa văd legea. În hotărârea de Consiliu pot să scrii, să ai un articol în care scrii, se împuternicește domnul să semneze actul constitutiv și atât. Dar nu trebuie să-l bași și reprezentantul societății. Și reprezentantul Consiliului în societate. Că, cum să nu poți să... Nu trebuie să-l bagi. El poate semna actul constitutiv și fără să fie reprezentantul Consiliului Local sau Consiliului Județean în societate. Asta rămâne de văzut, dar nu rămâne de văzut, așa e. Au fost puși în doi la mână. Vă mai spun un lucru. Și n-au putut să semneze în legea 215, articolul la care făceați dumneavoastră referire, la articolul la care făceați dumneavoastră referire scrie așa: că primarul sau președintele consiliului, primarul în special, este reprezentantul localității și reprezintă consiliul și localitatea. La modul generic, în, nu, în relațiile cu administrațiile publice centrale și așa mai departe. Corect. Și dacă spuneați și articolul următor, vedeți cum. Și cea semnul distinctiv este tricolorul purtat. Haideți să fim serioși, nu face niciodată referire de legea 215 dacă poți să, sau că trebuie să fii tu într-o societate comercială. Ci mai degrabă că tu ești reprezentantul atunci când îți vine oficialitate în oraș și porți tricolorul, acea banderolă tricoloră. Deci eu nu caut să-i spus, pentru că legea spune deci clar că nu are voie să facă parte din, nici din NAGA, deci nici nu se bate legea cap în cap. Autoritatea executivă nu are voie să facă parte din astfel de structuri, legea spune foarte clar. Dar există acea marge despre care încă nu știm toate detaliile. De 15 zile, ce s-a întâmplat în a 14-a zi, 23 domnul de Banță, ore și 59 de minute. Acesta este dosarul Aparegio. Căutați dumneavoastră declarațiile. Eu nu am pretenția că am dreptate absolută, mai ales eu că... Eu vă cred, deci nu vreau să vă contrazic, nu, dar vreau mai să ales că vă mai spun un lucru. Nici nu știu dacă mi-au dat toate documentele. Eu sper că sunt toate documentele. Pentru că am făcut o cerere oficială. Dar în acest dosar și în toate documentele pe care le-am primit, nu există niciun o declarație pe proprie răspundere a domnilor despre care ați auzit mai devreme, domnul Jianu sau Bengescu, că de, pot face de parte. Acord, da. Presupunem că și-au dat declarațiile astea pentru a face parte din NAGA, dar în declarație nu spune că dau declarația că îndeplinesc condițiile ca să fac parte din NAGA. Dau declarația că îndeplinesc condițiile permise de legea societăților comerciale, că e una. Necesară pentru înființarea Aparegio. Domnul Călinoiu scrie așa: declar că nu am condamnări și îndeplinesc condițiile prevăzute de legea 31 din 1990 privind societățile comerciale. Are. Pentru înființarea SCE. Ce vorbim? În legea societăților comerciale nu scrie altceva decât despre AGA, da, Consiliul de Administrație și cenzuri. Mă rog, acum rămâne de văzut să verificați. Sau, eu nu verific nimic. Eu am găsit o stare de incompetență, am făcut-o publică ca și în cazul celorlalți primari. Păi nu, și atât, eu nu se sesizez ani. Eu sunt partid politic. Nu, eu vreau să-i bat la alegeri. Nu vreau puțin să plece mai repede. Bine, dar dacă tot ați descoperit asta, de ce nu sesizați și anii? Că pentru știți că... cum s-ar traduce nu, asta? Nu, da, anii deja sesizată din moment ce ați e ca și public cum ai vrea să pârăști pe cineva, dar nu îndrăznești să te duci personal nu și să spui ce gândești, ci îndemni pe cineva să o facă. Vezi că ăla este rău. Da, spune tu mai departe. Nu, noi suntem partid politic. Noi, sunteți avem, un partid politic format din indivizi. Corect. Indivizi care fac parte din această societate. Corect. Adică persoane corect fizice. Ba, cred că în momentul de față sunteți cam obligați să sesizați. Nu. Am să vă spun și de ce. Aveți dovezi. Corect. Nu dacă știu, mă lăsați, dacă vă spun. Le aveți toate... Și vă spun viziunea noastră. Da. Noi suntem partid politic care ne-am creat obiective și așteptări. Obiectivul nostru principal este să câștigăm alegerile locale din 2016. Și atunci să-i trimitem acasă.
Păi și am spus dar așa, cine să facă în dacă există cetățeni care vor să-i vadă plecați mai repede decât termenul de alegeri, le punem la dispoziție, bineînțeles, documentele, pentru că le avem și am făcut public acest lucru. Și dacă vor să facă plângeri, sesizări, să facă. Vreau să vă spun că deja de astăzi au început să vină oameni să ne ceară documentele la partid. Simpli cetățeni. Dom'le, am văzut că aveți documentele, vreau să le fac sesizări ăstora. Și au venit oameni și au început să le ceară. Și le dăm, bineînțeles, de punem la dispoziție. Simpli cetățeni, da. Cu carnet nu, de membru. Nu, deloc. Vă pot da și nume dacă doriți. Nu știu dacă dânsul e de acord. Era un domn foarte... mi-a rămas în minte, au venit mai mulți. Acum, da. Dar... Da. O să luăm o scurtă pauză promoțională și revenim cu discuția, pentru că spuneam, avem și alte subiecte de discutat, însă acesta este unul foarte important care va rămâne în atenția publică, pentru că trebuie lămurită această chestiune. Este sau nu este în incompatibilitate conducerea primăriei și conducerea Consiliului Județean, bineînțeles, pentru că este vorba aici de domnii Călinoiu și Cârciumaru, nu doar de unul singur, amândoi au făcut parte din AGA de la Aparegio, adică o societate comercială la care și instituția Consiliului Județean și instituția primăriei alocau bani. Luăm scurtă pauză promoțională și revenim.